know all the prizes that are going to be awarded this evening are surprises. Nobody knows who is going to get them. And Cristi has a very good reason not to be here with us this evening. He is now in Fukui. He has a scholarship. He has a scholarship. Cristi is the first ever student from Romania to go in Japan with an Erasmus Plus scholarship at University of Fukui. So congratulations, Cristi! Bine v-am găsit, am ajuns în Qatar, acum mă plimb puțin prin aeroport pentru că am de așteptat, dar așa începe aventura. Începe cu un mare câine galben, cred că e câine, nu știu. Într-adevăr au un aeroport foarte mișto și merită vizitat. Dacă ai scala o leacă mai lungă, poți să te plimbi pe aici să vezi mai mult. Lumea deja face poze cu dita mai câinele. Mare atracție, super. Acum mă îndrept către poartă, urmează zborul spre Tokyo și, cum am spus, să înceapă aventura. Aici am mers cu trenul în aeroport, pentru că, bineînțeles, cine își permite să meargă pe jos. Trebuie să mergi cu trenul. Și seamănă cu Mega din Japonia, în care nu are conductor. Drăguț, nu?
anime-uri și unde se găsește cele mai ieftine case. De aceea am ales-o și eu pe asta. Acum urmează să merg pe jos până la hotel, pentru că cine ar da 50-70 de lei pe taxi pentru 10 minute de mers pe jos. Și în același timp mă și bucur o leacă de peisaj, pentru că au început să fie luminițe de Crăciun. Chiar acum sunt niște copaci okay, care o să vi arăt imediat. Foarte drăguț. Cât despre mersul pe jos, prin Tokyo noaptea, cred că e unul dintre cele mai sigure orașe din lume. Inclusiv noaptea, miezul nopții, după miezul nopții. Nu prea trebuie să ai frică de chestii. Am ajuns la Copacei. Trebuia să prind și partea asta de iarnă. De aceea mi-am ales să vin acum, pentru că până acum am fost primăvara, vara, am văzut sakura, am văzut sezonul ploios. Trebuie să văd și partea de toamnă-iarnă a Japoniei. Frig nu este foarte frig în comparație cu România. Mie mi se pare într-un fel la fel, poate puțin mai blândă chiar. Dar lângă asta, mi-e place. Neața din fața hotelului. Este prima zi în Tokyo și astăzi avem o zi destul de plină. În primul rând avem așa Team Lab. Este primul de pe listă, Team Lab Boundless, care este un fel de muzeu tehnologic, mai mult un muzeu al simțurilor care combină iluziile cu modernitatea. E foarte interesant, sincer. Și am mulți prieteni care au fost acolo și acum este rândul meu să mă duc. Tocmai ce am plecat de la hotel, prima noapte a fost super ok. Patul este confortabil, am patul de sus, este o cameră mixtă de tip capsulă, fiecare are pătuțul lui, copertină, intimitate, nicio problemă. Și eu care călătoresc de unul singur și bineînțeles este mai ieftin, prefer această variantă. Acum mă duc spre tren, metrou, etc. etc. Și urmează să mergem spre Team Lab Boundless să vedem ce e acolo. Ne vedem acolo. Și urmează să luăm un tren mai special, se numește Yuri Kamune și nu are conductor. O să vedeți. La Team Lab Boundless acum și este ca un labirint, cred că o să mă pierd pe aici, dar asta e și ideea, e să te pierzi în toată lumea.